Biserica Adormirea Maicii Domnului 1 este un monument istoric din municipiul Constanța. A fost construită între anii 1905-1911, după proiectul inginerului Polizu. În acest an, în timpul lucrărilor de restaurare, pe pereții lăcașului de cult a fost descoperită prima pictură originală a regelui Carol I. Chipul primului rege al țării noastre fusese acoperit în urmă cu mulți ani, în timpul unor lucrări de repictare.